Niho, mă. De faci și skin-ul ăsta? Da. Îmi place skin-ul. Bă, tale stați și pedofililor. E timpul să bem poțiune de sprint. Oh, da, oh, da. O să-și ia poțiune. Oh, da, din vest. Acum pot să fug de voi, știi? Da, e bine, eu sunt fulgerul Gaiden. Aia că e Itachi, merge liniștit în spatele lui. Mă, uite mă că e City. Și Glaciar. Sigur că da. Joacă tu pe ele. Mă, căcatule. Mă, ce căcat. Bă, da. Da. Arată la un fel de scara măgarului, sus de tot în frunte, încep de la cel mai mare traiu. Este Itachi care merge liniștit, în spatele lui Sasuke cu kunai, în spatele lui Sasuke e Sakura, în spatele lui Sakura o cutie de bomboane, în spatele lui Sakura Naruto și în spatele lui Naruto Hinata. Și spatele lui Hinata? A? Și spatele lui Hinata? Nu mai e nimic. Și în fața lui Sasuke? Lui Itachi? Bă, de mai e nimeni. Atunci merg să Niho pe ăsta. Și măcar și eu de Ei, nu. Și ca să treci parcursul, mi-am dat seama cum poți să treci de gheața aia. Dar am trecut parcurul noi. Da, dar mi-am dat seama, îți trebuie poțiune de viteză. Nu cred. Niho time. Este. Am prins-o pe 10 secunde. Ești nebun. Ești de-a dreptul. Yes, ai probleme cu asta? Vrei un Rasengan în moacă? Vrei cu un Susano? Sasuno și n-ai skin. Dar eu dacă mă enervez acum am pus skin-ul de Sasuke. Eu îmi pun skin cu Sasuke Sasuno. Nu poți. Da. Al meu îi zice Sasuke Sasuno. Ce? Nu merge să faci în jurul lui coastele. Numai să desenezi coastele pe el, știi? Nu mere, mă. De ce? Ar fi șmecher să faci asta, nu? Mai are, mă, cum îi nervează. Până se găsesc ea 4 și își dau pun din freză. Și pune-i Și tot eu sunt fan mai mare. Uite, eu știu 3 pe pozitiv. Ce? Omorâți-mă. Pe pozitiv? O fac. Pe dracu. Da, Păi nu zic că după aia zici că tu ești, că nu știu ce. nu, e 3 pe pozitiv. Ba nu. Zic 100% sigur că nu. Atunci spune tare. Dar tu măcar Păi nu zic că după aia zici că tu ești fanul mai mare. Zi. Nu. Serios. Stai acolo. E prea nașpa skin-ul ăsta. Să-mi schimb. Taci că e bun. Taci că e bun. Bun. Nu, Și e dacă bun, vreau în skin spatele cu și față, da. noci. Bă, să nu-mi iau skin de Mike sau Naruto. Aoleu. Da, asta e bun. Asta e Să dau bun. tot după cap. Mie? Da, ție. Păi stai că ăsta e singurul lucru de care e frică lui Fulgerul Galben. Nu o să mă găsești. După capul de pereți. Da, Nu mai poate. ți-am povestit de filmul 6. Nu. Na, ăla, singurul film pe care l-am văzut acolo apare Mike lui Naruto și nu vrei să vezi cum e. Ce? Și cu părul roșu. Cu păr roșu, dacă se enervează zici că e medus, are părul în toate direcțiile și ies flăcări din ochi. și să-l vezi pe tare Naruto cum face. Doamne ferie, mă. Era Naruto supărat, face Mike treci la masă, nu am chef, treci la masă să nu mă enervezi. Tu știi cum în fracțiune de secundă a fost la masă? Odată când a vrut să meargă deloc, o rupt ușa, Mike sa. Că s-a închis în cameră, nu a ridicat dat ușa, a pus un scaun, știi? La masă! Too many peoples, too many peoples, too many peoples, Să bag sprint-ul. too many people, too many people, Too many items. too many peoples, too many peoples, nu too many problems. Care are să-mi dea și mie ceva de mâncare? Dă bani, bă. Îți dau eu pe o partidă. Arată mâncarea multă. Vrei papa? Vrei papa? Nu cred că dea genul ăla de papa. Nu.
Hai, ia papa, să-ți bagi print. Vină mai aici. Da, vreau să... Ah, da, nu-i papa bun online, nu mai energizant. E bun, îi dă sprint. Și nu cred că găsești skin de Mike Cell Naruto, că m-am căutat foarte mult timp. Da. Ha. Te-am găsit. Da, degeaba, că tot nu pot să fac parcurul. Haha. A reușit! Niho. Mâncare, vă rog. Eu nu înțelegi că nu există mâncare pe acest server. Mor de foame, asta e. Să mor, chiar o să mor la un moment dat. Și stai respawn. De ce nu merge? Server complet. Vrei să-ți mai treacă timpul? Nu. Bine. Atunci găsesc eu altă persoană cu care să fac să treacă timpul. Deja fuge. Cred că o să mi-l iau eu. Ce? Mișto skin. Au, mă lovește foamea. Au. Eu mai am jumătate de pulpiță și după aia mor. Ajutați-mă, sunt pe moarte, dați și mie un ban să-mi iau de mâncare. Știi, nu poți să le arunci pe Q, dar din inventar, dacă dai pe E și dai așa să le scoți, poți să le arunci. Da, bă. Da, nu mă ucide, au. Te bat? Tu poți să mă ucizi? Da. Măcar înainte să mor. Hai mă, înainte să mor. Nu vreau să mor. Ah, mă lovește foamea. Sigur, foamea, e efectul de la... În timp ce... Da? În timp ce eu mănânc, mama stă un pic pe cască și vă sunt. Ok, foc. Da. N-ai vis. Ok, unde ești? Mă bate foamea în continuare. Și pe mine, da. Mai mult de jumătate numărul. Păi nu, da, e nașpa. Înseamnă că suntem în normal. Vreau să mor, dar nu pot. Bă, am găsit pe cineva pe care pot să nico, deci nu pot să stai acolo. Stai fără pe loc să te nico. Stai așa, stai așa. E bun și frate. Nu mă prea interesează dacă mă las pe nico să nu. Mi-ai zis? Mă bine, nu mă interesează. Și vrei să știi ceva? Nu mă interesează. Stai că mi-a venit. Now what the fuck? Teoretic va fi bine. Am mai murit unul
ruins. Ah, căcat. Am bălat. Uite, sunt 3 persoane din Niho. Ăsta e semn dumnezeiesc. Ce, altul vrea. Altul vrea Niho. Uite, asta măcar stă cu șirtul. Vezi? Uite, s-a băgat 2 deja. Uite, 3. Al 3-lea sunt eu. Gay. Bă, mi se pare. Ce gay sunteți. Bă, eram 2. Cum că am făcut asta? Nu știu, dar și mie mi-a apărut toate sticlele. Bă, încet te vii, bă, ruins. Desert. Nu, ruins. Hai repede. Păi nu mă las să dau, mă. Pe ruins. Păi nu mă Cea mai lasă. sus. Gata. Nu, dă să plichit. Cum dădeam? Lasă, hai. Acum. Stai pe loc acum un pic, ca și după aia așteptești, da? Uite-te. Te aștept la bază? Uite-te sus aici. Da, hai să-mi pare de cineva să mă rog. Ca să-mi dea și mie niște kit, nu? Da, uite genul ăsta. Nu mă să ceapă pe video. Dă-i. Gândește măcar cu pumnul. Aia încerc. Hai, vină. Stai, hă, că nu-i. Așa, acolo. Hai, dă-i, vezi că nu mine. Ești cu pumnul. Te loc? Dă și mie itemele. Stai să-mi pun eu de ăștia. Una de ăștia și de-asta. Și de-asta și mereți și o sabie. Ia și 2 mere. Și poțiuni de... Așa. Stai, mai e ceva de chip. Putem și asta. Fără aia. Verifică chesturile să nu mai fie vreunul. Stai să mi le pregătesc și eu. După aia... Bă, unul nu se deschide, e lag. Pe nici eu nu pot să arunc chestii. Da. Niho. Iar te văd că nu te mai miști. Și eu pe tine. Știu ce ai în gând. Da, mersi de idee. Niho. Gata, și-o revenit. Mereu cu Niho și revine. Stai să mănânc și eu ceva. Număr. Uite, am găsit niște poțiuni pe jos. Bă, da, nu se deschide chesturile la mine. Și poțiunile aia abia de înapoi. Nici la mine. Ce? Nici... Ba, gata. Gata, să deschid. Hai, fugim. Am primit băț. Stai. Am și un băț. Folosește-l. Și după aia aruncă-l. Mă, nu așa. Haide. Urmează-mă. Stai că trebuie să arunc chestii. Mereu să vomităm curcublei așa, bă, hai. Fuck you. Ok. Hai. Ce? I-a zis fuck you, păi hai. Unde mergi, mă? Nu mai mergi așa, Iulia. Mai după mine la chesturi. Că știu un chest cu diamond sword. Te pomenești, bă. Trebuie pe Andrei. Data trecută eu am găsit chest cu diamond sword. Stai, bloc. Să fug de local. Ce? Unde ești tu? Te-am uitat. Eu sunt pe gheață. Și eu sunt pe gheață, uite-te. Hai, mă, pe loc. Întoarce-te 180 de grade. Fugi. Mă, hai să mă Niho. Stai, trebuie să mănânc. Dar tu trebuie să mânci de aceea ce scade pulpiță, două. Aveam 4 scăzute aproape. Da, puțin. Cineva și-a aruncat un băț. Aoleu, eu i-am învârtit în cerc din cauza ta. Nu uită, de aici era noi, n-aia părăsită. Mă, mai repede ca tine. Ce?
decât mine. Du-te pe sub apă să cauți chestul. Și ce este? Era un chest sub apă, du-te și caută. Nu o să caut. De ce nu? Pentru că nu e niciun ce sub apă. Caută-te. Ucea, tu miercați. Și acum nu mai știu unde sunt. Și o să mor. O să mor. Păi hai mă ieși. Nu pot. Ne ducem înapoi ca scafran, ca și ca să... Fu, nu mai văd nimic. Eu am găsit un loc unde 93% sigur eu. Ce asta? Da, și ai găsit ceva? Nu mă duc, n-ai măsură, nu știu, niște angură de fier. Ia lasă aici. Nu! Ce prost! Ce prost! Ce s-a întâmplat? A murit. Ai murit? Da. Mă cac pe tine, bă, nici nu știi să joci Hunger Game. Sincer, acum. Cum să mori așa? Sec. Hă? Soare. Ai murit necat? Nu. A murit legat. De acum ai murit. Necat în lavă. Ai chicat în groapa aia, mă? Eu m-am oprit la 0,0001 mm de ea. Cum puneai pauză la video? De ce video? Cum puneai? Pe ce? Nu poți pui pauză și dacă tu filmai, în momentul ăsta nu mai vorbesc cu tine. Că nu filmam, dar pe ce pun? Nu poți să pui cu frapsul. E, nu. Știam că Ebe. Nu, știi greșit, nu poți. Trebuie să editezi. De oricum nu-ți trebuie dacă nu filmezi. Păi o să filmez. Ba nu, pentru că e deja și jumătate. Știi că-ți mai este live? Mai sunt 2 live, dintre care unul și eu. Dacă ies acum, ne mai putem juca o rundă. Da. Da. Dar de ce aș ieși? Dă-mi un motiv Și bun. mai sunt 2 la ruină. E da, unul din ei ies eu. Dacă ies, ne putem să jucăm o rundă. Haide. Please. Ce? Dacă ești, niha. Am ieșit, îmi Da, da, după ce ieșim de la ruine. Da, după ce pierdem sau câștigăm, da? Da. Îmi Da. Okidoki. Așa. Așa că am intrat. Cum era kit-ul ăla? Hugo Kit Server. Nu cu litere mari. Bun, să-ți arunci frunza. Te văd. Oh, bă, cum scriu și eu kit. Capetul. Eu stai de tagăl. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, sex. Mă rog. Ai pierdut kit-ul așa, Iulia, și sec? Am câștigat ceva foarte valoros. Și eu. Hai pe ăsta cu kit, hai pe ăsta cu kit. Ai vedit? Deci o dată fac, nu mai știu să scriu survival, dar mă rog. Hai că vin după tine. Până vii tu. Eu mă chinui aici numai ca să-ți fac ție rost de kit, știi? Na, te-am Nico. Mă moară unul. Fugi. Păi nu pot că sunt blocat cu ăsta. Dai. Yes. Am Nico. Hai că-ți dau și chestii. Stai să beau o licoare de viață, că nu mai ai viață deloc. Stai că până atunci să arunc tot ce al tău jos. Poftim. Și poftim. Hai să ne Nico să te-a pus. Hai până. Bă, unul cu armură de aer. Vii? Hai să abia. Da. Hai, da? Da, m-am blocat fița cu nasul. Nu, te blochezi 30 de secunde. Unde ești? Unde ești? Hai, spre ieșirea de pe pod.
A, gata, l-am văzut. Da. Păstorele multe era nor skin ciudat. Unii pe fund. Are skin ciudat, n-are armuri de aeron. Vezi că a dat un net. Of, a dat un card. Las că nu-i bai. Am nu-i bai. Prinde-l. Nu sare. Ia. Ne prins? Nu, dar s aproape de el. Explică-l. Spune că lasă-te Nicu și după aia mașină. Fugi, duc, eu, fița, n-ați... Nu, știu ce este aici. Uite, Fugi. dă-i și tu, haide, vin odată. Stai bă că eu îi calea. Da, văd, mă duc să iau chestul ăla. Ha, l-am prins și l-am omorât și ție nu mai dau nimic. Bine, Haide. eu iau chestul, da, am un lag de... Da, tu chestul ăla crezi că vreau eu să-l iau. Ăla de la parcurs te găteai tu. Aha. Bine, încearcă, te rog. Serios, încearcă că nu e imposibil, doar greu. Eu până atunci iau chestul ăsta foarte Bă, bine, da, nu lasă pot, aici. că... Am lag când sunt pe băț. Ar trebui să experienți cu bățile. Mamă, ce lag am. Eu și iarna sunt pe băț. Dă și mie ceva. Vrei să... Ia asta, mă, poate te ajută, puțină de viteză. Mamă, ce mi-ar trebui? Uite ce am în mână. Da, Mi-a cu spermă. simțitule. Mă duc să iau un chest, pentru că nu prea cunosc chesturile pe aici. Chinuie-te, nu, chinuie-te, nu. Văd, nici nu pot să trec de primul băț. Ah, super, un chest plate. Deci nesimt dacă îmi dai. Da, știe, chest plate. Da. Chiar așa de nesimțit mă crezi să nu dau chest. Știi ce am făcut? Ce? M-a chicat în lavă. Ce vină. Aia înseamnă că nu o să mai găsești niciun chest și s-au pierdut și toate itemele mele. Dă-le dracu. Apoi eu nu supărat că atunci când ești o să ne Nico. Dacă mai ies. Am reușit să sar pe al doilea băț. Bă, deci nu sunt stare. Mă duc să... Vezi că mai trei pe lângă tine. Bă, n-ai de Uite și acest cu diamondul ăsta, la care încercam eu să ajung. A, uite o casă care are un chest. Nu la ele cu diamondul ăsta, sigur. Ah, Nu că luasem eu și am picat în lapă, da. Bravo, mă, de... da, sigur, așa e. Trebuie și pentru ei. Acolo, Găsiți niște pâini. acolo pe lângă lavă, nu? Nu, am găsit doar niște pâini. O fac, Ce? am intrat la... Am prins. Hai repede în apă, hai la apă. Unde, care? Bă, nu. Dar era ca cascadele ăsta, știi, nu? Deci, what the fuck, ce s-a întâmplat? Că am fost atent. Ok. Stai for Nico. Dar mai întâi poțiune de viteză. Și încă o poțiune de viteză. Ajunge, udește, prind acum. Da, zis ceva. Dar nu te găsesc. Ce-s tot în spatele tău? Dar nu te găsesc, soarta. Nu, uite-mă. Nu te-au văzut. Soarta. Uite-mă. Da, unde-o fi? Salut. Unde-o fi asta? Ce mai faci? Tot l-am văzut. Hei. Ok, nu trebuie să mă vezi, doar stai pe loc. Să-l pun pe bebelușul ăsta cu ochii mari de nerviul ăla pe tine. Hai să vezi un stilul. Nu știu. Eu l-am văzut. Ia-te că încearcă. Niho, te-am prins. E bun. Nu ești de afară. Dar nu te văd. Pare rău, domnule, dar nu te văd. Haha, salut. Unde ești? Dar nu chiar în fața ta. Nu e adevărat? Deci a dat pielea pe tine. Plecă, mă întreb. Nu.
Ce faci? Andrei era ca cea mai mișto fază. Ce s-a întâmplat? E Nico. Da, știi cum s-a întâmplat? Nu. Am prins pe una, dădeam shift și la un moment dat stătea și ea cu shift-ul, știi? Deci de profitând de ocazie, Nico. Și ghici ce? Ce? O mai venit una. Nico, ghici ce? Ce? O venit și Cosmin și Nico. De toate țările, nu. E, vezi, mă, ce era tat. Unde sunteți? La hangar sau încă în așteptare? Am mai jucat 2 metri, bineînțeles, cu prostul ăsta. Am prins. M-am notat. O căzut în lapă, că nu se putea. Nu că eu n-am căzut, știi? Dar și eu, deci, bă, am prins un Diamond Sword, dar alergam spre el. Să era atâtea Diamond Sword și foc, pică în labă. Ce divide. Am dat ce la găm. Da, că trebuie Da, mai aflat și eu te-am prins. Hai, pleci ăsta. M-a steprit de icună. Bă, abia puțin de viteză să fii mai rapid. Nu poți să mergi mai rapid. Hai că începe imediat. Stai că nu mai merge mouse-ul. Eu continui. A început. Care? Ruins. Gata, am intrat. Dacă câștigăm de Nico. Nu e adevărat. Ne trimiși de afară. Ba rău. Ba da, temperatura aia. Ba rău, dacă atunci asta fă loc. Ce atunci când arunci minte pe jos se învârte așa noi că Gravitația și punctele de suspensie și... Deci trebuie să omorâm pe unul care are armură. Da, pe eu niciodată nu ții pitul. Eu dacă mă tu nu puteai măsori după el, da, Andrei? Da. Nu mai merge mouse-ul! Nu mai merge mouse-ul! Nu mai merge mouse-ul! Hai cu ăsta cap de frunză, bă, hai cu cap de frunză. Să facem roșii noastră de pit? E hai, mă. Bun. Eu dau un el. Bă, dar stai cu cap de frunză. Am uitat, hai, bun. Dă-le că eram o pânză. Fugi, dă-i, fugi, dă-i. Puradel, nu fi puradel, așa, ia mai tu itemele. Hai că mai e unul cu cap de frunză. Unde? Uite pe chiar aici. Au, bă! Nu eu, cap de frunză. Da. Ce? Măcar l-am prins pe cap de frunză. Ia și o sabie, fă. Băi, ești mare. Bă, tu fă, ia o sabie. Să mură de nu dacă rămânem noi să stăm numai noi doi. Nu să murim Așa, bă, și dacă rămânem numai doi, cred tot așa. E Nico, nu mai putem. Și căutăm un loc cu un mâner și vă rog o șmicherie și gata. Ce mâneră? Mâneră e vor. Upsi. Ce vrei să faci de fapt? Ți arăt imediat. Bă, tu fă. M-ai speriat în pista. Hai la plimbare, hai. Hai, cățelule. Cățel. Cățel, da. Genzor. E prăpuțită. Ce? Și-a prăpuțită. Genzor. Bă, drăgul boiul e român. Genzor. Cine e Hai că ăla? acum știu eu unde e aia cu Diamond. Bă, te-aș cămătorul. Ține-te după tine. Cățelule, de ce ai fugit? Cățelule, de ce ai fugit? Mă duc la chest. Hai mă, tu. Ții pasul. Eu am zis că mă duc la chest. Dar nu pot. Nu tu, mă. Fraierul ăsta. Ce? Fraiera. Cine te urât? Hai, că-s 8 de 30, repede. Haide tu. Ești de acolo, că n-am venit niciun drept să te joci. Unul cu sabie de Diamond. Du-te pe el și încearcă să mă rog. Asta e prost, bă. În loc să vină să mă ajut el, uite florițele, uite o tupă, uite de... Am luat. Râs, dar de tine vorbeam. De bine? Nu mă de fraiera asta. Știi cum Ești să aveam Nico, spune-mi eu. Floricele.
Hei, repede, Nico, fără să știe. De ce? Nu știu. Da? Ce? Singura mapă care mai merge e Ruins. Am săturat Nico cu tine. Gata, caut pe altcineva. Eu acum încep. Ce? Nico. Chiar? Stau? Este? Nu prea. Încerc și din aer și fac în jos și... Oda. What's good? Feels good. Only when I Nico. Niho. Oda. Mă, dar stai pe loc, ce naiba. Că dacă eu aș avea skin de fată și am avut skin de fată, Ai fi stat? am stat. Tot dacă cumperi ceva de la shop-ul, ai și aici în zona asta de parcurs și chestii. Nu. Dar măcar primim bani pentru că câștigăm? Pentru că nimic da. Păi și ce poți să cumpăr? Am 6400, tu? 4200, dar eu am făcut și leșurile Victoria. Nu l-au vreo de 1000. Dar poți să stai acolo, nu mă interesează, știi ceva? Unde s-a dus? E aici, stă cu capul în pământ și cu shift-ul. Dacă nu mă interesează. Eu vreau! Mai stai! E ce fac parcurs de... Ai vrea tu? Deci mă toate să lovesc acum, așa. Să nu pun eu schemul de fată. Mă abțin. Uite. Bă, dar nu pot să sar din cauza ta. Eu sar după tine. Ce bine. Bă, dar am niște lag. Am și mie puțin. Vrei lag? Îți dau cu multă plăcere. Deci dau tot lagul meu. Da, la schimb cu FPS-ul tău. Exact. Nu place. Uite mă că stă pe loc. Ce căcat. Da. Nu stau pe loc. Imaginația noastră. Eu S-a revenit. Ola. S-a revenit. Da, și ăsta o da. Te rog. Fugi cât te apuci. Da. Oare acum Andrei nu știe unde sunt. Și dacă îi zic eu? Dar nici tu nu știi unde sunt. Ba da, că ți-o vocea, știu din ce direcție vine. Da. Păi nu așa, zic avați ascunsele. E așa. Nu aș bucur de că avați ascunsele pe mapa asta ca niște animale și toate ascunză. Perdirile. Nu. Doar că ești... aici. Care? Unde ești? Unde ești, mă? Eu fă. Pe sus? What the fuck? Ce? Vă zic, chiar bună v-ați ascunsele. E nu? Mă puteam văzut că le era acolo, dar mă prosteam. Chiar mă miram. Cât de prost mă crezi să faci ascuns. Foarte. Tu n-ai văzut video-ul nostru cu faci ascunsele? Nope. Bine, pentru că mi-e pe YouTube, da. Asta nu e o scuză. Cum, iar nu știu unde sunt. Nu. Nu știi. Dai dreptul să știi. Dar nu mai urmări. Nu vede. 1, 2, 3, 5. Gata? Nu. Da. În cascade, sunt sigur. Sau aici. Ce ție? Niho. Te văd.
Hai, mai puneți odată. Hai să mai trag fiu, zi bă, dacă noi țin mai mult fiu. Uite-te. Hai să mă pun altundeva, nu uite aici unde scrie oricum. Hai să mai trag fiu, zic ziua. Noi țin. Deci, stai. Tu. Hai, puneți odată. Ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Este sus, ești pe la stânga dreapta, pe aici! Alo, ești aici! Nu știu ați intrat la... Nu, destul de prima pasta. Depinde. Nico. Bă, tu trebuie să ieși imediat cu slin, de fapt. Nu. Nu te ieși, nu? De la ori și mă duceam server cu el. Ce? Și un server mult mai fain de Hunger Game, cu mult mai excelente multicesturi. Ce? Și un server cu extraordinar de mult. Pe care nu zici și mie? 1-5-2 și nu o să vrei să te joci. Bă, cum tu trebuie să pleci un 10 minute? Pare eu că nu știu unde mă asculti. Nu, poate ești mulți numai 3 ascultători pe toată mapa. Nu. Nu. Du-te, Riley. Te-a găsit? Da? La o lore iaca. Du-te, bă, dar nu-i corect. E la școală. Să fie la școală, la e la școală, nu e acasă și vorbește eu. Nu ești drept. Nu ești drept. Bine mă sunt strâmb. Ba, e la școală. Nu comesc. Ea e. Mă caut. Caută-mă. Chiar Caut. de cuvântul meu. Ea e la școală. Unde ești? Dar să văd. Nu. Nu mă vezi, A, nu. da? Ai noroc că nu pot să fug. Nu te dădea dacă vreau e și eu nu Bă, e acasă. nu pot să mai stau. Bine. Elin? Hei. Termină. Nu termină, o să mai trăiască în timp. Mă gândesc că Eu nu pot să le fac în joc. Nu. Lasă-l Nico, e popor. Dar lasă-mă. Da, bine te las. Crezi că nu vreau să te Nico, vreau doar să te găsesc și te urmăresc. Unde? În asta de hangar aici? Da, nu. Te că-l găsești. Dar eu l-am găsit de mult. De fiecare dată îl găsesc. Hei! Eu! Da, bă, Nico. Eu mă să dau gol. Mai sunt 2 playeri la ruină. Acum vezi. De ce e 20 pe spate? Zic, asta e 69 pe spate. Se zice Nico. Nu știu unde sunt. Hei, uite-te. Vă, dar terminați. Eu nu vreau să te mulțesc în aceste Nico. Că sunt supărat pe tine. Da. Eu sunt supărat pe tine și eu sunt 20. la ruină. Eu pe ăsta nu-l mai Nico. Ești plătit. Bine, plătit mai vorbim. Uite-mă ăsta să ne punem pe fiecare. Plătească el, Ia. ia pe tine. Vezi că eu cu doar skin-ul de față blă de goală. Să fac un creeper. Creeper este Nico. Dar nu știu unde sunt. Dar ce nu mai rămâne de alea, nu știu unde sunt. Eu că nici nu sunt numai 3 ascultători, dintre care una e evident hello. Adică hello este evident. Adică... Pa,